Copilul prima oară nu are decât instinct. Și primul lui instinct, evident, e foamea, frigul, sunt cele de bază, da? Ei, la început, deci prima oară apar instinctele, da? Emoțiile se dezvoltă mai târziu. Emoțiile sunt în strânsă legătură cu relația cu părinții. Imaginați-vă un copil care e iubit și un copil care nu e iubit, da? Evident că un copil care nu e iubit va avea ceea ce se cheamă rana de respingere, pentru că el simte că nu este primit, da? Simte un copil pe care mama a vrut să-l avorteze sau tatăl nu l-a vrut, acel program rămâne în structura copilului. Rămâne ca program de respingere. Da? Și așa apare programul de respingere. Frica de respingere. Da? Asta determină, evident, comportamentul persoanei într-un cuplu. Frica de respingere creează un anume comportament în